La mulți ani, dragii mei! Mă bucur că, iată, suntem împreună și în aceste momente, la cumpăna dintre ani. Al vostru hoinar de bine s-a gândit la voi și-a spus să mă părtășească câteva cuvinte. Am trecut cu toții prin 2020, un an destul de dificil și foarte provocator pentru majoritatea dintre noi. Eu am învățat de la bun început că tot ceea ce îți poți planifica poate fi doar așa schimbat peste noapte și la fel ca și în cazul fiecăruia și fiecăruia dintre voi, lucrurile au luat-o într-o altă turnură începând din aprilie din acest an 2020. Însă acum la acest aniversar m-am gândit eu la câteva lucruri pe care le au cu mine și datorită cărora îi sunt recunoscător lui 2020. În primul rând m-am cunoscut mai bine, am avut șansa să îmi descoper reacții noi la situații noi, lucruri pe care poate le făceam diferit în urmă cu câțiva ani. M-a surprins din acest punct de vedere destul de frumos 2020. Apoi, începând de prin martie, am avut mult mai mult timp pentru relațiile interumane, pentru cei din jur. Am avut ocazia să îmi fac prieteni noi, am avut ocazia să redescoper oameni pe care nu-i văzusem de foarte multă vreme. Și faptul că mi-am dedicat mai mult timp oamenilor cumva mă face să mă simt mult mai împlinit. În al treilea rând, profesional, m-am redescoperit și am învățat alături de toți colegii traineri, coach din breaslă, profesori, cum putem să facem tot ceea ce, nu știu, reușim mai bine în mod diferit, în vremuri noi, obiceiuri noi. M-am mutat în online, le mulțumesc tuturor partenerilor de business pentru încredere, pentru deschiderea pe care și-au arătat-o față de mine în tot acest an. În 2020, în al patrulea rând, am început să fac lucruri pe care nu le făcusem de foarte multă vreme. În primul rând, la mine în birou, în bibliotecă, era un haos. Vă dați seama, am strâns diverse lucruri de prin, nu știu, multele țări de pe unde am fost, nu chiar din toate 92, cu cât închid în acest an, ca număr de țări vizitate, însă s-au strâns foarte multe de-a lungul anilor și în sfârșit în aprilie am avut șansa de a petrece, istoric vorbind, clipe, de a le rememora și de a face ordine în birou. M-am apucat de gătit și chiar îmi ziceam, glumind sau neglumind, că dacă nu merge cu business-ul în acest an, cine știe, poate îmi descoperă o cofetărie, pentru că da, îmi place să fac dulciuri și chiar mi-au ieșit câteva foarte, foarte bine. Am redescoperit pădurea din cartier, unde nu fusesem niciodată, deși stau aici, în zona de nord a Bucureștiului, de destul de mulți ani. În al cincilea rând, m-am reîndrăgostit de România și prin faptul că nu am putut să călătoresc în afară, am avut șansa de a colinda țara în lung și în lat. Am fost în aproape toate regiunile țării în acest an, din Maramureș până în Dobrogea, din Oltenia, în Banat, locuri noi, oameni faini, experiențe inedite. Poate cel mai mult m-a bucurat faptul că am reușit, în mare măsură, să trec destul de bine peste diversele vești neplăcute pe care le-am primit, la fel ca și alții, și eu în acest an. Și pentru asta sunt recunoscător. E o dovadă de maturizare, să zicem. Ce-mi doresc eu de la 2021? În primul rând să fim sănătoși, să ne revedem cu bine, să am în continuare norocul de a avea oameni faini în viață, să fiu un hoinar de bine pentru fiecare dintre voi, un hoinar care e adevărat că după pilotul seriei Lumea e o scenă din iulie, de la Bonțida, când am trăit experiența Electric Castle 2020, ediția Joldeș, doar a filmat. A filmat și a trecut printr-un moment de cugetare, destul de lung, ce drept. Însă promit că din ianuarie acesta lui 2021 voi fi mult mai prompt în a vă împărtăși la un interval pe care o să-l respect,
toate experiențele faine pe care le întâlnesc, oamenii deosebiți, locurile deosebite. Pentru că eu mă autointitulez un hoinar de bine care vine în fața voastră cu oameni de bine, cu locuri de bine, cu experiențe de bine. Vă mulțumesc pentru toată încrederea voastră. În primul rând, mulțumesc familiei și acelora din sufletul meu. Mulțumesc prietenilor, colegilor, clienților, partenerilor de business. Și nu în ultimul rând îți mulțumesc ție, cel care acum te uiți la acest video și de-abia aștept să trăim împreună un super 2021. Îți doresc multă sănătate, să trăiești cât mai frumos fiecare moment, pentru că, da, ai văzut, planificarea nu-i de cele mai multe ori și realitatea pe care o trăim. Așa că hai să trăim mai frumos clipa, hai să ne bucurăm de tot ceea ce avem frumos în jur. Dacă ar fi să spun un singur lucru pe care l-am învățat colindând destul de mult globul lung și lat, a fost că fiecare reîntoarcere în România mi-a dat șansa de a aprecia și mai mult lucrurile faine pe care le avem în această țară. Vă pup, vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine. Să avem un 2021 superb. V-am pupat. Al vostru hoinar de bine. Ciao, ciao!